Bună seara, aș venit la Altă Moabeti. Azi o avem oaspită Diana Caracota. Diana este specializată tu domenia brand management, BTC Facultatea Fabiz la ASE București, România. Adreși un master tu domenia marketing și mai mult de ahântu biți și un MBA tu Germanii. Și de mulți ani Ana are lucrat tu multi văsălii, deja tora tu România, tu UK, tu Franții și are lucrat ti companii ti îmborlichi deep mări și mult avziti, PwC, Oracle, Mercedes-Benz, Johnson & Johnson, Danone și de care este un om tot na cu arăslu pe buză, fuși tu prota parei tu protlu bârnu de Pilisterlu. Eu cânta și juca mult bărnul la țel și va ne zică mai mult de cum era chirol la țel. Tora Diana bânează Paris și va ne zică niham de cum este bana banis Paris, am tu alant că se bazi tu care bână și de țeadă tora și că Diana gine viniș la mobeti. Gine va flai, Alexandra, haristo multu că mi călisit. Eu hărsită-si eu ații cu voi tora seara și să avem un moabeti relaxată. Zvădzic de mine, de țeadrai, de vara mea, de pântora, si va zic si o armân, de cilimenia mei, care sunt 100% armâni, și zichesc cu așiții și vă zic mai mult de este lucru că și gata de mulți ani și niția mei zburăsc cu armâneaști ghini și au o legătură puternică cu tuța mei din România și cu socria mei și cu familia nicucherului a meu. Va să acfiros până am zic de mine, nu știu, asta e vă întrebare tu ahurhită. Zing de tine, ahurhima și. Cum zici tine, Alexandra? Da, deci mine eu mi-aflai București, de părinți armâni doi părinți care zburau armâneaști în casă și în mod natural și mine și fratiniu zburăm daiva și armânești. Și ca fioară când ne ziceam să ne vedem soia, de dauli părți, de ali mami și de al tati, tot să zburau armâneaști și crescum așiții nu se pare natural, zic așiții, știi? Când zburăsc cu a mei sau cu fratiniu sau cu surinia mei, nu pot alte turli zburăsc cu mașa armâneaști. Și crescui cu păpânii până să afruiesc cu sculia. Și ca mulți armâni alutuseam când la școală că ziceam zboară pe armânești. Ama nu fuca greu și nu avzi de alții care la respectivă greu că a câțeală sculia pe mucneaști și ei abia zbărât mașa armâneaști acasă. Și este voi să zic ditora că când au venit cilimania mei, niția mei, mi mindui mult cum lipsește adrarii. Ei fură mai mulți că se badzi, azburam cu ei numai și una sau dau limbi, azburam mai multi. Și de multe ori mindui cum e foania anda ahurhi sculia. După ți ahurhi sculia, ne adrai tuti ți zisești, adrai școala, facultatea în România și când aveam 16 de ani, vzi, s-a dat un MBA tu Germanii, la Berlin. Ninti până sfug eram mult acățată și ligată de Pilisterlu. Și aoații vă zic că îmi se pare că este masul luăm cronologic să menționez tora. Aveam 16 de ani anda cățai și atunci Flori, Aurelia, ele erau, zic așa, fondatoarele a Pilisterului și le știam pe dauli din inti și neșu cu multă vrare, cu multă duchiari neșu și știam pe mai multe din protlu grup. Erau de afumați, eu criscui de partea al mama criscui afumați, copiii de acloș, de partea al tata criscui slobozia.
cu pâine din partea al tata. Și la Asuțat atunci veneau tineri ca mine pe care îi știam și era și o atmosferă mult, nu știu cum să zic, era un soț. Era un soț. Și țin minte că nițeam ca fi sâmbătă la repetiții. Și nițeam până de prânzul, era în spare pe la 11 și de-am niscând iar până de seară. De seară, 11 noaptea, 12 și nu lăsa ura și adram prota repetițiile că te-ați anițeam ca să adrăm lucru. Și arădeam mult. Apoi azburam ca fi un țeadar, la cum e la sculii, ți vrem să adrăm cam alargul. Aveam și moabeți din noi, care nu erau Giocluși când Igor Armănescu. Și de-aia aveam toți mirachis nițem acolo. Și a rămas soață bună cu mulți de acolo și tăra când îi ved că sunt răspândiți, niscând sunt America, alții sunt Franța, alții sunt Caștipriu, cu multe mirachi când mi tornu și este mai ales Vera sau Crăciun, voi să mi-adun cu ei și Maxus voi să niția mei să-i cunoască pe niția lor. Că eram toți unii lichii și mulți au cilimeni de idea lichii tora. Și asta fu episodul Pilisterului. Se pare că pe mulți în Alexi tu cam aghini, se pare că era un sentiment de grup și lipsea să adrăm lucruri și să contribuim, nu să minduim maștii noi. Și se pare că crescum toți și crescum umșat, știi? În voi știiniția mei să adau așiții sau să aibă așiții un grup, un armânescu este puțin probabil, că nu are câți armâni. Cum ziceam, când de câte ori mi tornu acasă, caftu să-i dar zveadă cu alții niți armâni. Muito mșat și pistepsescu imagine cum ahurhiștini cronologic. Hai să ahurhim de la Pilisterul o ahurhiș de gini. Că vreau să te întreb, Valexi tu gini, ama cum? Valexi tu gini ștața că, nu știu, desi ștai tuti cântițli, tuti jocurile le-am învățat Pilisterul, cum fu? Nu știam, nu, și mi-e că mi întreg că până atunci, da, azburam, armâneaștii, multe zboare erau și le ziceam și mucnești, fără zvoi. Și atunci aduchi câte le alexim noi, câte zboare le alexim, le adrăm să asună armâneaștii, am asuntul mucnești. Tot atunci învițai să adjibusescu și să îngrăpsescu armâneaștii. Și avdu pe mulți și mulți care sunt de generația a părinților a mei și zic că nu, e greu, nu pot să ghibusescu, nu pot să îngrăpsescu armâneaștii, e mult greu. Și știi mine, proda fu niheamă zori, masa huriește cama din nic, îi se pare că este cam alișor. Și își tora poză că e natural să îngrăpsesc cu șașiții. Și așiții ea este mi-alexi cu tughini. De-apoi cântiții și jocuri armânești. Știam, ne avea haris negla numți, ne avea haris avdu cum scânt când ne adunam cu toată taifa. Am avițat cam multul cam multi. Nizeam la spectacole, lipsea să le învițăm. Și țin minte de multe ori alutuseam, nu mine, numai și mine, toți, când unizeam la spectacol, eram protatu ahurhite și nu eram cântători toți, știi? Și a este n-adras zărăm simți cam buni, știi? Alutuseam și apoi ziceam, ok, cum adrăm de-apoi când avem următorul spectacol, cum va să adrăm si bumaghinii? Și era dorința este să zburăm cât amagini, să cântăm cât amagini, să jucăm cât amagini, o dorință de performanță, am fără presiune. Niscând ori mai erau fără momente când ajungeam să luăm prea în serios tot lucruria și
Și după aia eram mai mulți și când sunt mai mulți, știi cum este, când se ved mai obiectiv, alții ne mai subiectiv și când țineau nu lipsește să avem irachi, să adrăm asta, să nu adrăm cu presiune, să nu adrăm cu stres, să nu ne încăcem, în niciun caz. Și după aia tuti să așezau iara, știi? Tot am trăiesc înapoi și ved că fu o experiență mult benefică. Și mi hrsesc că nu-ți dănăsi. Mi zic că tricură mai multe bărnuri de pilisterlu. Și trag nădia că va sibă cât cam multi și că nu va zdănsească văroară. Și că până tu soni tot copul ți adrați juvoi, ți adrăm și noi, ți adrăm toți armânii care ne implicăm. Este asibă cât mai multe bărnuri din nis care vor să înveață scântă, să joacă și să zburască armânești. Așa este și mi-ndescu că toate experiențele astea de acolo te învițară știi cam de apoia când ai 16 de ani să înveți cum este tună parei, cum să lucrează de adun, cum să nu ai fricții, hini un chiro din multă simasie mai lipsește să nu ai fricții, să ești relaxați, să ești tu mirachis, joți. Astea sunt o lecții bune de toată bana pe Stipsescu. Da, cu siguranță. Și, cum zici, sit un grup, nu adrai ca în sport, așiți cu, cum zic, cu implicare multă. Și mi-nduiescu și pistidescu ca și asta când are un sport de echipă. Eu lipsește să știi când să zici ceva, să știi când stați, să știi când s-a dus pe lanță, s-a îndrupăști pe lanță, când știi când tini se ești acel care lipsește v-a îndrupăt. Și fua și un turlii de cali, ta să înveți maghinii cum lipsește să interacționezi cu alții. Alții care sunt de altă taifă, alții care fură crescuți alături. Și asta mi ajută mult că de-apoi zi din România și lucrai, cum se știe, lucrai cu multe companii și lucrai cu multe turli de oameni, de multe văsălii și lipsea să știi când ți ziți și cum ziți și așa și nica și asta. Tas nu s-a spart colaborarea lucrurilor cu oamenii aței, tas să ajungi să dar ceva de adun. Că până tu sunt scântorilor lucrurile în personal și lipsește să știi când să stați, când să zburăști și ți ziți, știi? Și ația mi ajută, fă o experiență mult pozitivă din punctul ăsta de vedere. Ai vără momentul, i vără spectacol, vără iurti, ți va dit chirolul acel cu pilisterlu, ți hini tu minti, vără fumșat? Așa arăt că v-ați zic ceva, poate puțin știu, dar v-ați zic ca să arăt cât mirachi aveam atunci. Și sies cu tu grupul ăsta, tu pare este Filisterlu. Aveam un spectacol și era toamna în Siparii și aveam arățite, mult, nu puteam să zburăsc. Și deci nu-ți poate, mini voi sies cu aclo. Dar nu puteam să cânt, nu puteam să zburăsc. Și mi-am luat pe scenă cu talanță și tot spectacolul. Evident, știam toate cântele, toate le știam. Am ahât mult vreau să ies cu ei, că nu puteam să în parte. Și țin minte, am o întâmplare amuzantă. După spectacol era un dau moașii și mi dănăsiră și îmi zisiră ca și așa, de poate dănăsea un altul țeapă și mine și nu știm soi sau știi da, era ca fi un care descoperea atunci legături de familie și îmi dau moașii și îmi zisiră mult umșat cântat, mult umșat mine lohari și mine zici neinspirată, zici Haristo și zici Haristo, abia puteam să zic, știi? Și probabil că smindirăm ieri la țeali că mi-vași nu cântai așa pe scenă. Asta este, așa armasi și îmi pare gine că draia și ți, știi că tu în grupa este. Lipsește să îndrupăști grupul indiferent de context de situație. Și arată și cât îmi era că aveam, cum ziceam, tas și acolo. Noritiva, și maș la țeali zicea, ahât mult cântă fata este a mea, armasi fără boații. Spectacol.
Și așa, da. Τώρα, τι είναι Da. τις νιχιάμ de afumați, de București, de Slobozia. Poartă în niham pe tot că se bazește priorai tine să hurhim cu asei de România. La ți te minduiește tine când îți aduci aminte de Bana de București, de Slobozia, de afumați? Τώρα n-ai mai mult unei București. Asta este clar și București mini înseamnă mama, tata, fratiniu cu taifa lui și soia de aproape. Deci ne-ar masi cumva, știi, când hi vgat și este vără ații care sunt vgat să accesezi cu tine. Când după ți fuzi, am dat torni, vrei tu a hurhit proți ani, iar te vezi cu toată lumea, ned, acolo, te aduni cu toată lumea, cu soți, cu colegi de facultate, cu toți. Ți pare că ai multul chiro. De apoi, când trec în Hiamani și aușești să niheamă, da, aușești între ghilimele, zic că te adare mai cam mintiment, vezi că lipsești, îți dai cât chiro lipsești, ti niscânți oameni sau ti niscânti lucruri. Nu poți să dar tu cât vrei să dai. Și după 2 ani, a hurhi mi ved maș cu, când îi neam maș cu a mei și cu soia și soții care contau cu adevărat timini și cu care vrui să rămân în contact, în legătură. Deci timinii, cum ziceam, București, soia și soții și acolo mi formai ca adult. De-apoi fumați și Slobozia este eu îi vedeam pe pâinii și mi leagă multe de locurile astea. Acolo țin minte nigeam și mama i-a adunat toți ficiorii de pe stradă, i-a adunat tu curtita să nu vadă, nu chiar de ocli un moment. Asta era la fumați, la Slobozia nigeam și cu surina mea de acolo alăgam pisul că ne jucam cu alți armâni de acolo și aveam mulți soți armâni Slobozia. Era, nideam, afumați Slobozia, nideam tuti sărbătorile, cum s-a dat la armâni, știi, ti Crăciun, ti Paști. Și criscui ligat multul de soia și cu surinii de dau lipărță. Și tora când a zburăs cu multă vreme, multă mirachi și dau proti cu surina mea sociali vgati din România, voi să li dau urnechi că și are nici a zburăs cu românești. Și da, și sunt de câte ori zburăm mași armânești, știi? Și asta voi zic că omul pentru sonii cum adară cum zducheaști, că e vgatul, că e largul, că e aproape, că nu are pe vâr ninga el să zburască ca fi ziua armânești, mas duchească și ți va adară și va stână limba. Tine cum uțăni? Dacă zburăști cu părinții tăi, cu nicuchirul tău, cu niții tăi, ai și altă metodă de ținere limba? Asta mi se pare că asta e principala. N-ai mai bunul mod să țin limba românească, este așiții. Și zburăsc cu armânești ca fizu. Zburăsc cu a mei, cu socrii a mei sunt armâni și ei, cu niții a mei zburăsc cu armânești ca fizu. Și cu nicuchirul meu zburăm, noi zburăm la multe limbi, știi, și cu niții și mediul în care himu. Timinii când o avui pe niția mei, îmi vine natural să văd cu armânești. Nu adrai ca pe o datorie, ca pe o presiune sau nu știu, ta să arăt țiva cuiva, o adrai ca și ducheam. Și, cum zici, știi, limba de dad este limba tu care poți să te exprimi la imagini, mai ales ducherile. Și mi-ndescu că te-ațea în mod natural, mi-ndescu că te-ațea o adrai și o ținui. Da.
vă ne turnăm niciam la mobeta asta și avem și una întrebare de la Kira Manțu, care zice cum te cunoscuși cu chirul la tău, că era doi tuxeani, nu? Eram doi tuxeani, da. Prota și Prota ne vidzum București. Nu mă tai amintesc cu anul. Aveam trei inghiți, poate 4 inghiți de ani. Și aveam noi cu Pilisterlu ieșeam mult la serate armânești și ne adunăm unoară cu un parei de tineri armâni, tu care era vără soi de a Nicuchirului a meu, un cusurin de-a lui. Și mine ne-am cu parea Pilisterul la un serat și el era cu cusurinul din România și acolo ne adunăm pe oară. Eu până în București, Nicuchirul până viitorul Nicuchir până Londra atunci. Și de-apoi nu numai în Vizum. Și peste 3 ani, îmi se pare, 3-4 ani, mine ne mutai Londra cu lucrurile. După ce adrai un MBA la Berlin, de-apoi ne mutai cu lucrurile Londra. Și atunci ne adunăm iara și așa ne cunoscum, Maghini. Fu un context armânesc, zic așa ții. Aqui că si, ama este imșat că doi armâni se crescură, vă cunoșteați, că v-a adunat Londra pentru Sony. Așa se pare și am gândit că probabilitatea este mică. Știi, s-a dat și un lugurii așa ții neîndreaptă, zic. Acum nu știu cum să-i zic pe românești. Ca și stihisi, fără să zic și vă adunat acolo. Așa ne adunăm, Dăsești niciam de MBA-ul de Berlin. Prota, tine adrași facultatea București, Prota. Îți avut hari la facultate? Îți lipsești? Mult. Eu mi descurcasesc cu aș fi o studentă veșnică. Niari Haris Iahez Gibusescu, Niari Haris înveți lucruri noi și ne-a avut hari atunci. Învițai, adrai facultatea de administrare a afacerilor cu limba germană. Și ne avea hari mult. În liceu ne la olimpiade la germană. Mi se pare că era și o pasiune de-a mea neachicăsită de mulți. Că mulți zic că e cât urâtă și grea limba germană. Ama ea avea mult hari, nu știu câți. Ca tu, familia mea nu zbura germană. Ama tine vrei să înveți germanești? E cum fu? Mini vrei. A curhit sculii când aveam 8 ani. Mulți soți de-a mei, colegi, aveau curhită și nu duceau să învețe Maghini și o lăsară. Am știut cum e, când învață adihari, ține lișor. Și după aia ne-avea hari economia, ne-avea hari limba germană și a curhit facultatea Fabiz. Și după UBTC ne-avea hari marketing ca domeniu și mi-a apofasea să dar un master acolo. Cât chiroși lucram atunci, aveam afurchită să lucrez. Tu Germanie, nu? Nu, lucram masterul fu București. Masterul fu București, ațel pe marketing. Și lucram București la Oracle și de-apoi la Mercedes-Benz. Și după ce îl BTC, după vără anul, mi-mi gândi că mai sunt multe de ambițarii. Și lui a păfasea să aplic un MBA și Germania cumva foașiți natural că ne avea hari Germania și atunci obținui atunci o bursă timnier era și mi mutai acolo un an de zile și zui în daunizații. Și după ce fu un MBA pe General Management, deci nu fu pe marketing, și ne-a avut hari mult și mai mult în sipariți ne-a avut hari fu că erau oameni de toată lumea. Și zic cu mine prota oară când a fost un mediu mult mintit,
cu oameni mult diversi. Și hai să-mi invităm multi insipari. Poți de poate tu atât de multi cât învițai dit cărți, știi? Ti experiența de viață și experiența profesională ti cam alargu. Și după ția Draian Loațel de MBA mi recrutară la un companie, la Johnson & Johnson, Londra. Nu eram canoară să ajung în Londra, nu fu canoară un obiectiv timini. Niscânti ori, știi, fără să bați obiective, ajunge pe niscânti locuri, așa fu. Și mi mutai Londra, tu dau unii 11. Înainte de Londra, vreau să te întreb, Berlin ți-a avut hari câsăbălu? Numai și căreți tu parei. Multu, ne-a avut hari multu. Și tot n-am induit că mă asigur să armân tuxeani, vă asigur tu Germanii. Am nu prea canoară tu Germanii. Și atunci la MBA și mai fui 6 mesi și cu Erasmus când eram nicat în facultate. Și ne-a avut hari multu. Nu știu, lucrurile astea îndreaptă de și turli că nu armă așa acolo. Ți avea hari Berlin? Ți eram și Berlin? Ne avea hari că era multu aerisit, da zic așa ții. Nou, încă se bă nou și oamenii relaxați erau. Nu era un că se bă cu oameni de toate turlili. De-abia este că după țimii mutai de Berlin, Londra, în fund cheamă Zori. Londra este un amestec atât de mare de oameni de pistitut că prota eram cheamă reținută când vedeam oameni, vedeam asiatici, vedeam lai, vedeam arai, vedeam de toate turile, nu aveam văzut pe Berlin, nu era așa. Și îmi se părea cam asigur. După aia când ajungi în Londra, mi duceam prota neamă chirută că nu știam oamenii aceia de in, țivor, cum sunt tu. Și mi descu că Londra, comparat cu Berlin, este o metropolă. Berlin este mult cam mai mic și nu atrage atâți xeni. Și mi-am că așa este ca și metropolă. Îmi duc că este și Paris. Când îmi mutai Paris, eram de Londra și eram invitat. Era invitat, Și Londra, cum trecu este prot chiar că este un că se băți nu la chicăsește, cu lume venită de iuțivo, nu știi, nu-ți afli locul. Cum fu Londra pentru Sonic? Îmi pare că a avut și o legătură îmșată și cu Londra. Mult îmșată. Îmi se pare că avem legături cu toate locurile pritrițem. De-apoi ajungem să ne leagă mai multe sau mai abțeni. Cu siguranță țiva va ne leagă de toate locurile pritrițem. Londra prota infu niheamă Zori că era o cultură mult diferită de ți era mine învițată. Și mi-țimi șocă de mai multe ori când ajung și îndățeau mi întrebau colegi de la lucru sau oameni pe care îi cunoșteam, ajungeam să-i cunosc și mi întrebau prota, știi, de și mi ziceam, eu din România. Și zic, și din Europa. Și eu zic, păi stai niheamă, că își voi hiți în Europa. Ei îți duchesc cu alte turlii. Și ei ți vreau zic că este și din Europa continentală. Dar nu mai ziceau continentală, ziceau și din Europa. Și Zducheau vachniheama Horia. Zduchescu alte turlii și poți zic că sunt multu a Horia. Și asta a fost și un șoc cultural, Ana mi mutai acolo, de la lucruri banale, nu știu, robinetul care ai două robinetul și poți să le sfați apa caldă și apa rație, sunt separate. Da, că așa este, că ai dau ti apă cum vrei, dai niște amarații, niște caldă și... Exact, aia este, da. Nu știu, felul cum îți conduci pe partea alantă, multe lucruri total diferite, prizele care sunt diferite. Și prota, da, aveam înainte, am chirot, să absorb
toate lucrurile esti. Și după Niham Chiro ajung și să apreciez cultura. Știi, prota deci fua și un șoc cultural, după Niham Chiro ajung și să apreciez mult la ei. Și mi se pare, poate n-ai mai mult civismul la lor. Sunt oameni care sunt crescuți mult respectoși, mult politicoși. Cu tinia, da, tinia ti nomuri, tinia ti ți sfații, ți nu sfații, da. Așa, când unezi, eu ți dovanezi, va să zburască cu multă tinie, va să te ajută. Și știu că este așa sunt crescuți. Va și nu duceți cu este tot, na? Soadara și ție, am așa sunt crescuți. Și mi se pare un lucru mșat, un lucru bun. Mi-a că sunt organizați, că poți să bați piste pe ei. Am zic un lucru este. Și asta ne-avea hariștul Germaniei, de Daima. Sunt și cum zicem și noi Daima, știi, luguria germană. Când e masa adrată de ei, asta e adrată de ei. Și astea au lucruri ce apreciai, plus istoria lor, care este specială. Da, multe lucruri. Și ajung și după, nu ți-am vreau ca să rămân câți ani, și 27 ani în Londra. Și niția mei doi sunt născuți în Londra. Și Alice avea 3 ani, am dat de acolo. Are nici așa o legătură puternică cu Londra și știi, oamenii zic că London grows on you. Prota și așa ne cheamă confuz, cu cât ajunge să cunoști mai bine locul și oamenii de acolo, cu atât va să aibă harica mai mult. Vai, tine este ligat că se băluși cu toată istoria ta personală, că acolo, când născuși cu Kirlu, acolo i-a avut niții și vai, toate sunt legate. Și este și că putui să vizui că se bălu cum zic, la o etapă din bana mea care îmi permisi să-l ved mult și ghini, știi? Aveai Chiro? Aveam Chiro. A și fost când am mutat în Berlin, nici mai malișor. Ne deam să studiez, ne deam la studii și este n-ai malișor și n-ai mușat când a fost la studii altcuiva. Și apoi Londra, idia, zi cu un valiză cu lucrurile și ahât. Și eram mai bine pe mine, știi, responsabilă. Și aveam chiros să ne ca turist, ca fi weekend, să descoper. De-apoi ne mutăm Paris cu alte turlii. Aveam 2 niți, unde ei avea un mes, Victor avea un mes și novul chirolul pe care l-au avut Londra ta să descoper Paris. Eram și efectiv la altă etapă din bana mea, tu locul estu. Și lipsea, știi, cumva să ne dăm seama de lucrurile astea, că locurile nu sunt comparabile în sine, știi? Lipsea, știi, să ne minduim când o fum acolo și în ce context fum acolo. E că unde să poate să pară una turli și altă turli, după cum ești să tine tu bana ta, că atunci ai mai mult chirot, să pari mișat, că vezi tu muzeu, istorii, concerte, muzică, altă oară nu ai chirot, deci că mare lucru nu este decât să băloatele. Așa este. Și Paris a hurhi protluan a avut mai puțin chiro, că eram cu iniția câțată și mine lipsea să înveți franceză și nu fac cât lișor. De-apoi descoperi multe lucruri mșate și nu are loc, după ce tricui mai mult că să bați, poți zic că nu are loc perfect. Nu are loc eu să le ai pituti. Da, voi să am soari mult, voi să am și oameni care sunt onești, voi să am și lucrurile organizate, voi să am și mâncare bună, voi să am tuti. Un loc la oțel nu există și lipsește să gândim la este ghinii că alte turlii va simt daima nefericiți, mi se pare. Mas că stăm să le avem tutit un loc, nu va să aflăm că nu ar și haraua țea. Cara să zic eu, hai să adrăm tora titini, că să bălu farsi. Nu, perfect, ideal. Farsi, ok, nu știam.
Uite, un zbor nou. Da, farsi, așa. Ți vasiei di capul ochiu erai și a dar tine, tu te izmusești tine că se bălu a toa și cum îl vrei. Ți-ei di Berlin, ți-ei di București, ți-ei di Slobozia, ți-ei di Londra, ți-ei di Paris, cum e asta? Da, bună întrebare. Nu mi de vroară, și structurat. Bună întrebare. De București vasiau soia și soții și istoria pe care eu am acolo. Că daima când am adun cu vâră din România, vâră cunoscut din România, va să avem să zburăm, că avem colegi, va să avem colegi, va să avem vițini pe care știm, va să avem pe vâră, va să avem pe care știm, va să avem o facultate poate comună, va să avem, am o istorie acolo, o istorie lungă. De acolo va să mai iau, sau aș vrea să iau poziția lângă mari și lângă munti. Bună! Yeah. De acolo va să mai iau verli garantate. Asta este Chirolul, extraordinar. Da, este mi se pare că va iau de București. Și afumați Slobozia va să iau legătura cu nu știu cum să zic, cu păpânii, cu străpăpânii. Aia se va iau că mi se pare că fără să ne dăm seama, ne marchează și ne formează ca adulți. De Berlin va să iau corectitudinea lor. Asta va să iau. Și modernismul va să iau. De Paris va să iau mâncarea extraordinară. Pasiunea de mâncării. Care mi se pare că este greu de egalat. Și va să mai iau și și flexibilitatea, care este nu este atât de mare flexibilitate cum ai în România. Nici la anti-extremă cum este în Germania sau Anglia, nu ai flexibilitate. Este Messi. Cu Messi. Este va să iau. Și de Londra nu va să iau Chirolul, este foarte clar. De Londra va să iau măreția unei metropole și măreția unui fost imperiu. Și va să mai iau politețea și felul cum te-a răstiduchești că hixen sau că de acolo și va să mai iau un lucru, calitatea serviciilor. Sunt extraordinari. Cum se zburăsc la restaurant, cum vor să rezolvă probleme. Da. Dai una bilai și kafță ajutor că este la hani, că este iusibă, așa este. Să se zburaște mșat cu tine și te duchești... Și vor să te ajută. Să dar masivă, cum se spune, bilai, să nu te lasă cu bilaia pe cap. Iar hari că să bălua tău dit minti să știi că ești cu prota... Nu, deci era bunătoare. Tine să știi prota așa, zic. Da, masivă un aftare că să vă... Să nu zic așa n-au vără că până nu la fly. Ora tine ești Paris. Știu că Nicu la tău bână mult chiro Paris mână și Londra. Pistipsescu că are, de fapt doi, voi aveți altă legătură cu toate limbile xeni care nu sunt de xeni ti voi. Pistipsescu că după ți zburăști mult chiro angliceaști, frânțeaști, este una legătură și cu limba. Și cum cât zori este să le dați a niților limba armânească, am să le dați limba anglicească, frânțeaști. Cum adrați voi partea asta cu limba? Este o întrebare bună și pistipsesc că mulți ca noi, care ședu alții că se bad, sminduiesc cu ghinii la este și mi se pare că și mulți care și în România sminduiesc cu la este. Și nici când să aleg sau iau apofusea să le zburască mași în limba română, alții iau apofusea să zburască dauli limbi. Din noi, cum zicești, este cam complex, să zic așa.
că avem, sunt 4 limbi pentru Sony, română, armânești, anglicești și frânțești. Și cum ziceam mai devreme, ea îmi vine natural să vorbesc cu armânești cu iniția mei. Și știu că nu voi ajută la școală, știu că nu voi ajută tu locului bunează tora. Ama știu, tu ești jurichiro, știu că vai ajută tastând legătura cu păpânii din dauli părță și avem multă tihică, avem păpâni extraordinari din dauli părță. Că v-ați pasă în legătura cu surina lor din București, cu Sandra, pe care voi să ați dar o paranteză și voi să menționez pe Sandra în mod special. Sandra e nipoata mea, ea este fata a fratiniui, care a să dar în 9 ani peste un mes. Și pe care voi multul, și care înviță să vorbească românești fluent la 6 ani. Fratiniu, da, este insurat cu Alexandra, care e româncă. Fratiniu a zburât cu Sandra armânești din Nică și multul copul s-a dat și părinții mei. De a zbură mașa armânești și la 6 ani își dea de drumul și zburaști maginii Camilii Scântiori. Simșat, bravo! Și poți găși cumnata mea și ea zburaști niscânteori pe armânești. Te-ați voi să zic lucrurile este că m-ați vrei spoani. Știi? Și cu iniția noastră, hai să ziceam, voi poate să țină legătura cu păpânii și cu surina lor și cu soia pe care și mini și nicuchirul al meu avem tu Românie, că avem mulți cu surini acolo, teti, lali și voi să ducească valorile armânești și pitlim va reducească mult camagini. Mi se pare așa. Și ție, nicuchirul al meu zburăște cu ei în franceză, mine zburăsc cu ei pe armânești, zburăsc cu ei și pe engleză, niscântiori, și ei zburăm doi și pe engleză cu ei niscântiori. Li bag niscântiori, le devăsesc și pe română. Încercăm să adrăm de tuti, ta să aibă o expunere la unei lichii de aonia, ta să poată să absorbă cât cam mai multe. Da, am fără situații, eu când eram în România, ne-am cu Alice tu parcul și îmi zicea, mami, ajută-mi, că nu pot să zburăsc cu bucrești, nu știu cum să-i zic. Aqui că se aști, aqui că se cu doi, am ta zburari, am camazori. Am armânești zburăsc cu gini. Zburăsc cu multul gini și zburăsc cu armânești și tu parcul când îți duc colanță ficiuriți. Și da, când exemple, așa cam interesante, zic cu scântări Alice zice nicucelui a meu, zice zbura, știi, pe limba noastră. Ea, limba noastră, zice că limba armânească. Că ea a crescut până la 3 ani, maș cu păpânii, nu-ți duci la creșă. Victor, care a cățat creșa când avea 2 ani, el înviță maonia și franceză și zice că zducheaște și armân francez. Ea este didauli. Mi hârsesc cu zved că poți înveață tuti și fără probleme, că poți să zburască perfect cu mine pe armânești și să zburască în franceză cu nicuchirul meu, ică cu alți deaua. Mi se pare un lucru bun, aneia. Și ca fi ea pofăsea el și ți se udiseaște ca magini. Noi, pentru lucrurile în Ghinea și ții. E mult îmșat, cum zicea, zbura pe limba noastră. E mult îmșat. Da, mi se pare că mi se pare că proda limba este armânească și mi se pare nea. Bravo, nu este lișorici, ama e gini că puteți și are culai, cafioare, are culai tehte. Așa este, avem și angătan să se vă gini integrația o iușim.
pentru Sony au abânează Zu de Zu și este de marissima sita azi duchească ghinii au azi duchească ghinii cu soții de la sculii să nu duchească țiva Horghea ama nu de Horghea. Și asta e civații pot zic că și mini bânai am dat mi ducheam țiva Horghea și în România mi ducheam țiva Horghea. Eram armână și eram perifană că și o armână. Pistitut priufui, vrui să zboresc cu limba iu și zui, să dar lucrurile ca ei. De-apoi acasă adram cum vrea mini și ți vrea mini. Ama când ușit în societate, lipsește să adari ca ei lucrurile bune, bineînțeles. Clar. Sigur. Așa, da. Poți să zbâneți, niția tăi ma sunt tu frânții, poate zbânează tu frânții, să nu se duchească că nu achi găsescu cum neanzi, zicem, isna festa de Paris, a lor, să nu se duchească că a lor le lipsește ceva. Poate să tu că să vă luați cum sunt tuți, ama și cu partea lor a Horghea, care este de la voi. Dintora Diana Nihiam, știi zânata ta, diția dar tinitora, Aki că că adari brand management. Ama ce asta? Ți adari tini, concret. Concret, ți adar am un brand pe care lipsește să adar să crească. Lipsește să adar ca cât mai mulți oameni să-l vor. Și să o încupără. Și tu lucrai tu mai multe companii, adrai diferite tipuri de părți din marketing, ca să zic așa. Ama prota este să definesc cu strategia. Cum lipsește să adrăm să creștem una marcă. Și asta vă zic că ți produse lipsește să avem, ți vor oamenii și cum să zburăm de produsele ația, să adrăm oamenii zvor lucrurile astea. Lucrez mult cu market research, cercetare de piață. Xităxare de piață. Cum zice? Xităxare. Ok, xităxare. Cu echipa de xităxare de piață. Să vedem de țeaua în ani oamenii. Să putem să identificăm iuarinica spațiu de creșterii și de-apoi lucrez mult și cu echipe de dezvoltare și cercetare, R&D, și lucrai toate companiile cu care fui, să putem să dezvoltăm, să creăm noi produse care să apândisească, să răspundă la nevoile pe care, la manghiile pe care le au consumatorii. Și după ce avem strategia, după ce avem și produsele, lipsește să ne gândim cum zburăm de marca noastră și de brandul nostru și de produsele noastre. Și atunci lucrez mult cu agenții de creație, agenții de PR, ca să dezvoltăm de adun campanii de comunicare și lucrez și cu agenții media care ne ajută să dezvoltăm un plan media, să putem să comunicăm, să ajungem la oamenii pe care vrem noi să-i atragem tu brandul nostru. Tine găsești că ai partea asta, mutrești la partea asta de exitexare adrată de pareia, ți ai stu lucru lipsește să adară. Ama când ți adar tine strategia, mutrești maș la numeri, la ți exitexarea, este și una parte de cum o duchești, de ducheara ta. Este și cum o duchești, și este una parte maș care ajută la strategie, exitexarea pe partea de consumator. Multul lipsește mutrearii și mutrim cum zburăsc cu consumatorii ăștia. Și maxul stora tu zilele noastre avem social media și tu ți-a zburăsc cu pistitut. Este mai mult, niscândiori mai mult aflăm de acolo decât de tu xitexeri structurate, să zic așa.
mutrim și la competiție, concurenții, îți vedem ți-a dar ei, ți vindu, cât de bune sunt produsele lor, li testăm, la câți purați îl vindu. Este destul de complex și depinde de fiecare, de ca fi proiectul, ți vrem să atingem ca obiectiv, să vedem ți seria este najma bună. De aceea sunt departamente speciale și echipe speciale care se ocupă cu asta. Lipsește să mutrești tu multe locuri, dar poți să definești una direcție ti brand, practic. Și pe Stipsescu că la companiile estimări, în burlicile estimări la care știu că lucrați, Danone, multe alții, sunt companii tu multi vâsălii. Ai una strategie pe Stipsescu, tu vâsălia, să zicem, mama, tu compania mama. Cum a dar tine suidisească, ți strategia de vâsălia mama cu ți sfații tu la antivâsălii? Este o întrebare bună și tu, experiența mea, lucrai mult tu roluri care erau regionale sau globale. Deci, cum zici tine, și adram strategia la nivel global, regional și de-apoi lipsea să ajutăm ca Atlantic Văsilii se implementează. V-ați depinde foarte mult și depinde întotdeauna multul de felul în care este structurată compania. Masiv o companie centralizată, atunci strategia să dară la sediu central și Atlantic Văsilii lipsesc cu multul să ia de strategia țea. Masiv ună companie care este decentralizată, atunci Văsilii pot să adaptează multul ca mai multul. Ți lipsește. Compania mamă Dama și Calea, zicem, da, și Calea și alii au mai multul. Așa este. Daima, lipsește și lucrăm cu toate văsilii, să luăm în calcul specificitățile locale. Țiva în România, probabil că nu va în Marea Britanie. Consumatorii sunt diferiți, au un istoric diferit. Deci daima lipsește luat în calcul care este setul de competitori în țara văsilia respectivă. Depinde iara cât de dezvoltată este categoria respectivă. De exemplu, zic că lucrai la un moment dat pe apă de gură, Listerin. Și tu văsilii cam dezvoltate în vestul Europei, mulți erau învățați cu conceptul. Da, și vizați cu conceptul de apă de gură. Nu lipsea să educăm. Știi? Adrai muncă de convingere, nu de educație. Când unizeam în țări mai din estul Europei, oamenii nu știau ți apă de gură, trebuiau prota educați oamenii. Știi? Categoria nu era formată. Uite, dacă te gândești să ne cheamă la reclamele la Colgate, ți-i minti când eram mici, ți-i minti că aveam patinzații de 12 ani și vedeam reclama cu creta. Știi? Rupeau creta și arătau, cum spălatul pe dinți are un efect pozitiv asupra dinților. Aceea era muncă de educare. Educau și creau categoria. Ei fură proții care intrar pe piață și lipsea să arată care este sensul produsului, cât are sens și rost să-l folosești, să-l utilisești. Adică așa că tine vas să când ai tu minti un crat, îți vezi, ți lipsește să dar mași, când sari ancupără, ți dau mini i prăxari, când ți stigini, și dapoi ancupără, ți dau mini. Lipsește, asta este de mare masi și asta dar departamentul ăsta de cum ziceai xitexari. Ei au și au date și baze de date, vezi câți oameni am cumpărat, de cât s-a cumpărat produsul din categoria țea. Știi? Și atunci, dacă îi mutrești, din oară poți să vezi, da, văsilia este, au avem ananghi de este, toată văsilia avem ananghi de alt tip de comunicare.
alt tip de produse, iar depinde ții puterea de cumpărare, au oamenii tu să-l iați. Cât spărați, nu poți dai nu poți nedzi în România cu produse care sunt premium, care sunt mult scumpi. Da? Și peste tot, lipsește să ai cel puțin un produs care cam mai ieftin, ca să convingă oamenii să intră în tu brandul tău, să-l încumpără un oară, de apoi să convingă că l-are hariș că e bun și de apoi poate să încumpără și alții, cam ascumpi. Mult, cum ziceam, partea de marketing este mult complexă și da, putem să zburăm mult de este. Sigura. Am și interesant că nu ți se auraște, știi, sau atâtea aspecte. Am când vezi că lucrurile au are un impact și te ducești să ghini, mai ales când lucrezi branduri, produse care sunt de calitate. Duce este toată cariera mea profesională, că și din aia multe ori lucrai pe produse mult bune, care eu știam că ți ziceam, este așa cum este, de alihia. Știi? Că nu arădem pe consumatori, că daima va scafți căiuri, ta ziți lucruri cam bune de produsul tău. Totul este, cum zic, nu știu cum zic pe armoneaști, regulated, adică nu poți să ți vrei. Ți vrei să lipsește să fie aprobat din scântiforuri la nivel național. Nu poți zice nu este de alihia de produsul tău. Lipsește să ai date care susțină țile tine ziți. Nu poți ziți că v-ați lasă pielea de 10 ori mai fină, mas nu ai date când fură testări adrate de R&D, de cercetare și dezvoltare, care susțină ți destine acolo. Nu poți să-mi duc mine, zic că aflai tora, nu știu, zicem, tiperi. Ți lai perie cu produs la mini și v-ați dar altă buiaui, nu știu, țiva să mă îndrupăscu, vră... Așa este. Țare, vră numeri, țiva. Așa este. Și companiile mari sunt mult cam reticente să încalcă reguli, ațele cam inspirarea că sunt cam relaxate în scântiori. Și toți, pentru că toți va să încearcă să zică ți poți zică n-ai mai ghini, ti produsele lor. Când știi că lucram pe brandurile ațele și când știam că sunt buni și că adară de alihia, ți zic că adară, mi duceam ghini. Eram motivată și cam motivată să lucrez stiali, că știam că adară bana mai bună din scânți oameni care le-am cumpără. Și nu de puțini ori fui în situația să ies cu soț și să acasă să le zic de produsele pe care lucram mini, cât de buni sunt tu. Că pistipseam de alihia că sunt buni, știi? Și pistipsesc că este și cam alișor să lucrezi, multul, să știi să afli cât să încupără un om un lucru și știi că fații să-l încuperi, e lișor să afli ti. Multul, da, și asta. Îi se pare că e partea etică, știi, din ecuație, pe care o am, nu știu, va și nu-i ghini tot, da? Eu zic că e asta. Tu marketing, tu-ți vor vinde, ama timia și astea, și pudi daima și când caftus mi mut pe altul job sau pe altul brand, este dismasii mini ți-a dar produsul la masiv bun sau nu. Yes, nu lipsească-ți vinză chirături, nu lipsească-ți vinză țivații, nu pistipsești că este bun calendare. Vreau să te întreb, deși ai 3, zicem, lecții, ti careva are un părmătii, un produs țiva, tu ahurhită iasti, și zicem 3 lecții ti marca lui, ti brand management, ti cum să-și adară una față, ti atenții vor să încupără. Prosta zic să nu-l adară, cum ziceam, să nu adară spară mai bun decât este. Mi se pare că dezamăgirea este poate cel mai mare, mai mare inamic. Ehtur, n-ai mai mare ehtur.
Că, știi, tora, tu ziua de azi, eu zborul zduții din oară, masiv văr dezamăgit multu, vasab din oară, vasab. Vas să îngrăpsească pe Facebook, pe platformă vas, că înțesiră să încupăr ca si și nu fu aici și. Așa este. De apoi, zic cu este disimasi să-și cunoască ghinii consumatorul, țintă, pe care vor, pe care vindu. Asta este, n-ai mai disimasi lucru. Nu poți, știi, ninti, marketing tradițional, era, eu am un produs, l-o adrai deja, și tăra în cumpărați-l, vreți, nu vreți, alții anuari, îl cumpărați festul. Nu, tora aia sti voi ți vreți, de ți aveți ananghi și mini vă dau. Știați, aia sti disimasi ca să știi, să dari xităxearii, așa, zvezi, ți vor, ți nu au, ți vor să aibă cam aghini, poate, știi snedzi să le dai acel lucru și să le dai bun. Și ați adit Sony este ducă să zburască cu oamenii într-un mod natural. Nu să zburăși să mini știu expertul, știi? Și maxul tu zilele noastre, eu scășim tu social media tot ziua, să ai o abordare, ne cheamă, de soț, ajută mult. Știi, să dar pe vâră să aibă încredere în tine. De apoi, da, poți și să ai andrupării de la, nu știu, de la iațări, de la dentiști, de la alții. Am lipsește cum zbrăște tine ca brand, cum zbrăște cu ei. Și m-a perceput ca arogant. Mulți vă zic nu. Mas par pirifan cu nărli în sus, pirifan, pirifan, cu nărli în zeană, așa este. Lecții mult bune este, mult bune, cum să când găsești omul să încupără și cum să nu-l faci să firească de tine și să da, și a zic cu poate nica una, să ai mult bun customer service. Este oamenii, știi, noi, și poate mulți ca noi, adorăm Amazon. Câțe, că este lișor. Că știi că masa e un bilei, acolo sunt uși. V-ați lasă produsul acel, nu v-ați apărați, să-și hârsit cu ei și cu ți oferire. Asta este un exemplu. Evident, și excepții la ei, dar în general, mas mutreșță, asta este politica lor. Sigur, mult buni pe partea de customer service. Și îți vede că acolo este un bun customer service, acolo este și mai mare loialitate a consumatorilor de brandul acel. Că sunt două aspecte, știi, când vinzi un produs, una este, poți să dari părați mulți din vânzarea unui produs sau unei mărci, mas vinze multul și alaltă mas îi țini multul pe cei care l-am cumpărat deja. Știi? Dau lucruri diferite și iară trebuie luat în calcul când dar comunicare de un produs. Știi? Cum ziua de vrea, este de educare sau este, să-i convinge să încupără. Țiara, posibil să-i convinge să încupără mai multe produse sau, știi, să-i convinge să aibă hare de produsul tău prota, știi? Asta e mult interesant. Pistipsescu tora că ziceai că ca ne-ari hari să ne aleg un lucru și să rămân ani de zile cu ideea marcă, cu ideea îmburăcă, cu ideea companii. Nu para ne-ari hari să alexescu. Zic, asta oară, hai să vedem cum este, nu știu, cum este, nu știu cum. Ne-ari hari să rămân pe ții. Interesant. Și Pistipsescu voi, că toată ideea asta lipsește să dați mai largu pit zboară, pit limbă. Și minduiam că vaști voi angracă mult cum filisiți limba tu comunicare, zicem. Vă minduiți mult la partea asta? Ți zboară, sunt mai buni, ti vreți voi?
Lucrăm mult și cu agenții, cum ziceam, agenții de creație care au copywriter în cadrul echipelor lor, adică sunt oameni care îngrăpesc cu texte, care sunt ui de city, de campanii de comunicare. De aia ei în copropunere, lipsește daima când lucrezi cu o companie de creație, de o campanie, lipsește daima să le dai cum zic, material de identitatea mărcii. Să aibă de să curhească, nu? Să aibă de să curhească. Cum ziceam, Danevra, lipsește să știi cum să zburăști pițit tona, este mult important, mult de simasii. Să nu ină cu o propunere de text care sivă cu titivără cu nărlindeană când tine zburăști cu studenți. Adică, deci lipsește noi, de partea noastră, să le dăm multe informații de brandul nostru, de strategie, de grupul de client țintă și cât mai mult de brand, poate ei de apoi să ducă și să află zboarele și tonalitatea bună să la zburăm. De apoi să mai adaugă nica un strat de complexitate, andane să zburăști cu echipele de regulatory compliance, cum ziceam, Danavra, nu poți zici ți vrei. Lipsește să zici mași lucruri care sunt andrupâtii de date despre produsul tău. Știi? Și atunci de multe ori se întâmplă să neg cu un text extraordinar de la agenția de creație și să-mi zic echipa de regulatory, zic că nu pot să zic asta. Și atunci e muncă de convingere, știi? Lipsește adică care e riscul mas adrăma este, ți alte opțiuni sunt, ți alte alternative sunt de zboară, care sunt acceptate, știu că sunt suficient de puternice să dară și convingător să dară pe consumator să încuperă produsul. E multă zori, lipsește sibă de alihia, am asibă și sticările să încuperi, am asibă și de alihia, sibă anamisa. Așa este. Tăția sunt marketing sunt multe funcții legate, nu poți da țiva maștini singur. Și da, lipsește să știi cum să adevăr cu cafiun. De funcțiile ația ca pentru să să obții vrei. Și tora ne turnăm la câți ai gândit să știi să zburăști cu oamenii, ți învățați tine la 16 ani tu Pinisterlo. Tu Pinisterlo, dar apoi aș putea trăi în Germania. Da, lucruri care se adună și le vezi, sau poate nici nu le vezi vreoară, nu-ți dai seama până în 6 ani să minduiești de lucruri. Diana, noi ne apropiam de bitisita ali măbetia noastră. Du bitisita ca fioară băgăm 3 întrebări scurti. Prota întrebare este desi ai războr armânesc cu țari hari multo de multo. Mirachi. Mirachi este zbor de azboi de el cam Danevra. To hurșit când zburam tipi Sterlu. Este un zbor mult pozitiv. Se pare, niscâte zboara românește sunt un cheamă grealea și andaleavdză. A maestru este un zbor care îți pare că îți luminează prosuplu, andalzâți. Și de teste niarihari și niarihari că masa e mirachi, tu ți-a dari, tu tuti, va fi hârsit. Te un bană bun lipsește să ai mirachi, de multe lucruri. Așa este. Ai vreo mâncare armânească, ți-țari hari? Mâncare armânească. Preferată ghela de piperchi și pe care eu tot dar și mini. Și în foală dată. Deci mi hârsesc că o dar cât pot de ghini. Și am dau și pita de caș. Pe care o dar mama și care este extraordinară, mine nu o dar pita de caș. Am un mâc cu mult harau. De câte ori merg acasă. Da. Așa, da, ți dau sunt bun. Mai important. Și desi ai vreo cântic armânescu țari hari? Cântic armânescu zic dau, ni fluier șuiră,
Sunt două condiții vechi, nu sunt da, este cava moderne, deci din fluire șuiră și nu interredi ca tânică. Și du condiții ne-au hari că sunt vechi, nu sunt cu muzica cea, nu știu cum zic, cu instrumentală. E holul cam așternut pe ali. Cam așiții. Și sunt condiții pe care le aveam când eram mică, tu taifa noastră. Când noi ideam să ne vedem pe pâinii, când ne adunam cu teti, cu lali, astea scândau, le cântam la masă, toți. Și ne-ar rămaseră tu minte și, da, le cântu daima cu harau. Și ți-aduc amintiști de ficiurami și le cântați și la Pilisterlu, vahi. Le cântam. Astea erau din bază. Diana Haristo, fumari harau timini savdu, ahât lucruri interesante ti că să bagi erai, ti zânata ta de care nu știam ahât multi, nu știu multi de cum neazi marketingul amatora când apistipsescu că lucrurile se limpizără niheam tu mintea mea. Și armân cu ideea asta de sonețiu seștinică cu Miraki să dară multi și să dară tuti. Așa că Haristo că vruși devini și tu mobeti. Haristo și minică mi călisit fun shati și cama mult umșată știmini. Sti cunosc și pe tine că nu pântora nu azburăm și că fun mobeti cum ziceam relaxată. Mi-a dras să-mi minduiesc la lucruri din bana mea și cu harau, să-mi minduiesc cu harau la lucruri la care n-am ce rost când să minduiesc, știi? Și ați și mult hărsită că puteți să adora este de adun cu tine și cu ații care ne ascultară toată seara. Și mi hărsesc cu multul, Haristo și a mutritorilor a noștri că mutrire și este joy, ascultare, moabeta și vrem să vă ducem dauli sară șată și vă nu vedem noi și joia tihini cu alte moabete și cu alte oaspi. Haristo nică noară, sară șată. Haristo, seară bună tuturor.